Bucățile de marmură au prins viață. Astăzi, pe splanada stadionului Ion Oblemenco din Craiova, cei 5 sculptori din 4 țări și-au prezentat lucrările după o lună de muncă asiduă. Cea de-a 7-a ediție a Simpozionului Internațional de Sculptură Drumuri Brâncușiene a avut ca temă sportul, expresivitatea mișcării. Artiștii au fost recompensați pentru efortul depus. Dar ce dumnealui este un mare artist la nivel internațional, este lucrarea aceea din extrema stângă, reprezintă o torsiune a mișcării și a corpului pe care numai un sportiv o poate reda. Meșterii în marmură din Italia, Turcia, Georgia, Ecuador și România au rămas plăcut impresionați de plaiurile oltenești. În ce privește lucrarea mea, am pornit de la o schiță, o lucrare mai veche, pe care am transformat-o. Ideea era de flacără, de foc, de mișcare, de ardere, de scânteie. Până la urmă mi-am adus aminte și de lampa la care am crescut cu toții și am făcut cumva o combinație între ideea de lampă, de lumină, de mișcare și flacăra olimpică. I'm very happy for my sculpture put in this city because I like these people. Este de asemenea fericit că această sculptură va rămâne în Craiova. L-au impresionat oamenii din Craiova și atunci vrea să le facă un cadou. Y espero que ustedes disfruten tanto como nosotros disfrutamos de nuestro trabajo. Dejamos aquí una parte de nuestra vida, de nuestro pensamiento. Espero disfruten igual que nosotros. Espero să vă bucurați și dumneavoastră de operele acestea, la fel de bucură și ei. Au lăsat aici o parte din viața dumnealor și speră să vă bucurați cu adevărat de operele acestea. Sculptorii au venit de la mii de kilometri distanță doar pentru a face din Craiova un oraș mai frumos. Din punctul meu de vedere, așa cât mă pricep eu și cât pot să apelez la simțul meu estetic, sunt deosebite față de tot ceea ce am văzut până acum. Sunt lucrări care au atras foarte multă muncă, foarte multă migală, foarte fine finisajele la toate cele 5 lucrări expuse. Craiovenii vor putea admira lucrările pe splanada sălii polivalente din Craiova și a stadionului Ion Oblemenco.